Morning Glory, Morning Glories. Poate ei de la Chuck Norris. Bonjurică, bonjurică. Pur și simplu mai este un minut până când lanțul coincidențelor să se țină. Aici la Morning Glory, pentru că așa se spune, coincidențele se țin lanț. Deci lanțul coincidențelor se ține. Practic este o formulă de a spune că va fi ora 9 și 9 minute. Pur și simplu, as we speak, în momentul ăsta, și îl salutăm pe Maurice Munteanu, îi spunem bună dimineața. Bună dimineața, bonjurică. Și bonjurică. Da, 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 bonjurică, pentru că atât s-a putut, practic. Asta este nivelul la care ne aflăm. Acum, în cazul în care mai există persoane, nu știu, care n-au auzit de Maurice Munteanu, nu știu dacă o fi normal. Le putem spune că sunt o lumină la etajul 10. Exact. Foarte frumos. Să implicăm și cinemaul românesc în ecuația asta. Tu ce părere ai despre oamenii care își păstrează decorațiunile de Crăciun, alea luminoase la fereastră? Spune-mi și mie, aș vrea să aud pe altcineva în afară de mine. În afară de Hannibal Lecter? Așa? Nu știu, n-am nicio părere. Am fost într-o vizită recent și pe o ușă era o coroniță. Acum două zile. Și mi s-a spus că doamna, proprietara, e nostalgică. Le păstrează și pe alea de Paște, adică cumva e un... Există coronițe de Paști? Nu, mă rog, decorațiunile de Paști, da. Ouțe, ce și se adună așa de la an la an? Se adună, da. Se depozitează într-un balcon alea urâte și alea frumoase sunt la vedere. Cum mama aia de la vulcanizare, stivele de cauciucuri, așa trebuie să aibă și ea stivele de coronițe de Crăciun. Da, mă rog, tu ce părere ai? Ăsta Paștele este înainte sau după Crăciun? Ala catolic? Oricare. Măi, n-am nicio părere momentan. Eu aștept în fiecare ziua îndrăgostiților. Ah, da? Da, da. Mă fascinează Valentine's Day de când eram mic. Dragobetele, nu? Nu, nu-mi plac astea românești. Da. Astea artificiale, colorate, super. Cum spuneam mai devreme, Horia de import Germania. Da. E adevărat că înseamnă și calitate, e altceva. Și calitate. E o sărbătoare calitate pe care te bazezi. Da. Avem o prezentare a lui Moris, făcută de Diana Cosmin, prietena noastră, în Forbes, pe vremuri, nu? Când exista Forbes în România, da. Zice așa, nu știai ce frumos a scris despre tine? Nu, uite, să vezi. Estet în preferințe, burghez 3.0 în comportament, Moris crede că viața trebuie trăită în limitele bunului gust. Să n-ai bun gust înseamnă să n-ai bun simț. Face parte din cohorta burgheziei mileniste, grupul social care construiește lifestyle definit de valorile slow life, frumusețea uitată a lucrurilor și luxul post-digital. O, ce frumos. Bă, a zis frumos. Da. Diana zice bine în general. Da. Da, și tu, știi? Uneori încerc. Uite, sâmbătă trecută n-am zis-o chiar bine. Da, e adevărat. Eu tot încerc să-l convin pe Moris să încerce puțină substanță vitală de aici, de la Morning Glory, dar nu... Vitamina C. Da, e adevărat și treaba asta. Șodou, crușon. Șodou pe rece, da. Da, trebuie să-mi cer scuze, nu? Da, bineînțeles. Hai mă, dar și ce se întâmplă când te joci într-un bar de cocktails de lângă Ateneu, de Nancy Pelosi? Se întâmplă lucruri foarte rele. Când te joci de Nancy Pelosi și amesteci prea mult crușon cu prea mult crușon, te întâlnești cu Dan Barna. La propriu și îi spui prostii. Mi-ai spus un prostii lui Dan Barna? Da, acum îmi cer scuze, nu știu. Era seară. Se auzea și muzică. Domnul Orban, întotdeauna mi-a plăcut de dumneavoastră. Da, domnul Orban, da, exact. Vă mișcați exact ca și mă gândeam Barna. După aia dimineața la cafea și s-o fi supărat Dan Barna, nu s-o fi supărat Dan Barna, mă rog, sper că nu s-a supărat prea tare. I-ai făcut vreo observație legată de ținută? Nu. Nu mă uit la asta în general, să știi. Nu prea mă uit la asta, nu. Păi mi se pare, ar fi pleonat. Nu mă uit în ochi într-o prima fază. Așa. Da. Și de acolo... După aia vezi. Exact. Te dracu cu geaca ta. Nu? Dar chiar nu mă uit, chiar nu mă uit la haine, nu? Da. Unor la pantof, habar n-am, dar nu prea mă uit, de fapt, să știi. Ai o predilecție pentru cuvinte uitate. S-au inventate. S-au inventate și am selectat o postare de-a ta, care mi-a plăcut și începe așa. Câteva cuvinte care îmi plac teribil, dar pe care nu prea le-am folosit în 2019. Pungaș, moștihoaie, citrame, puiuc, cătrănit și potică. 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 Potică, farmacie. Farmacică? Da, farmacică. În limba de peste munți. De peste Volga. De peste munți? De peste, sau, de peste de la Aruș? Nu, e de la Aruș, nu. Cred că e o chestie domeniu în Transilvania. Așa sună, da. De la apotecari, ceva, apotecari, exact. Cum ziceau nemți. Exact, apoteche, potică. Da. Sau poate chiar din Banat. Da, pungaș, nu-ți place cum sună? Ba da, pungaș.
Poate doar Ion Iliescu ar putea să savureze acest cuvânt la maxim. Și dă și un exemplu de... Dragi copii, să facem un scurt exercițiu, da? Cred că vă aveți preparat vreo judii. Așa, să facem o propoziție cu toate aceste cuvinte frumoase. Și Moris a scris: un pungaș cătrănit a convins o moștihoaie să scoată țitroamele din puiuc, după care a trimis-o la potică. Se pare că așa ar trebui să fie. Ceva trebuie luat, asta e foarte clar. Bun, avem... o mică încercare pentru tine. Am pregătit niște declarații ale unor cetățeni din țara asta și o să te rugăm, după ce auzi declarațiile, să ne spui cam cum ai vedea vestimentația persoanei respective. Cam cum crezi tu că arată persoana aceea? Nu spunem cine sunt autorii. Spunem după aia? Vorbelor răspund după aceea, da. Eu pot să spun după aia sau pot să nu mai spun deloc. Cum vrei tu. Cum vrei tu. Păi depinde cât de mult te calci în picioare. Adică, dar eu nu calc nimeni în picioare. Bine, ajută pe cei care sunt acum la volan sau nu știu, își fac o ochiuri sau ceva, i-ar ajuta cumva să știe și cine sunt... Eu zic că i-ar ajuta foarte mult. Nu? Întotdeauna. Nu bați cu pietre persoane cu cagulă pe față. Trebuie să-i vezi expresia. Trebuie să... Nu? Să te bucuri de lumina ochilor, poarta sufletului, cum se mai spune pe la noi. Să începem cu o declarație care are legătură cu industria fashion-ului, da, cum se spune pe la noi, încă. Prefer hainele și pantofii de la producătorii locali. Am și discounturi foarte mari. Noroc cu soțul meu și cu părinții mei că mă susțin financiar. Din salariul de la Parlament nu mi-ar ajunge banii nici pentru coafor. Aoleu. Cum se îmbracă autorul? Wanda poartă o rochie sofisticată de seară din lurex, o pereche de ciorap din mătase, tip pojartier, și o pereche de cismulițe roșii din cauciuc, ca să nu o stropească nimeni și nimic niciodată. Mi-ar plăcea să cred că o cheamă Wanda, dar sigur nu o cheamă Wanda. Începe cu V. O cheamă, e originea numelui Wanda, Vasilica. Vasilica. Draga de ea. Vasilica Stelian Nistor, fostă senatoare. Mon amour. Da. Să încercăm să ne mutăm. Da? Ne mutăm în altă zonă. Da. Asta se întâmplă dacă în România se schimbă antrenorii, camă scuzați lingeria interioară o dată la săptămână. Pe cine mă căutați? Hai să vedem cum s-ar îmbrăca autorul. Uite, aici văd o salopetă grifer, dar nu din cașmir, din poliester, elastic. Da, adică autorul te curentează când dă mâna cu tine? Mă curentează vag. Salopeta nu e nici largă, nici strâmtă, nici frumoasă, nici urâtă, nici bogată, nici săracă. Nici proastă, nici deșteaptă. E doar o salopetă. Grifer. Asta e foarte important. Asta e foarte important. Doamnelor și domnilor, regele nostru al tuturor, Gică Hagi. Să mutăm din nou, e așa, obiectivul și să-l rugăm pe Moris Munteanu să ne spună cum vede ținuta autorului următoarei declarații. Mi-am dorit să fiu medic veterinar, apoi mi-am dat seama că trebuia să injectez animalele ca să le adorm, așa că am decis să cumpăr câteva și să le țin prin casă. Un costum popular cu o vechime de cel puțin 100 de ani, da, din zona Dobrogei. Da. În picioare? În picioare, sandale din lac, din piele lăcuită, mă rog, da, cu toc de, hai să nu spunem 12, că e prea, e vulgar, e dimineață, de 7. De 7. De 7. Mănuși, eșarfă. O pereche de ochelari supradimensionați, cum spunea o distinsă... Care ascund violența conjugală. Distinsă fashion editoare, exact. Și o pereche de mănuși din macrame, da. Da. Lungi? Nu, scurte. Scurte, cu vedere la cot. Da, scurte. Pe coate, o întrebare care ne preocupă pe toți noi băieții care lucrăm la corporație, trebuie să ne dăm cu cremă pe coate? E o întrebare pe care și-o pun toți corporatiștii la început de an. Pe vremuri, o fată foarte mișto, Ana Antonescu, își dădea pe coate cu zeamă de lămâie și l-obliga și pe el. De nu spun ce? Cine este el, avea un club mare în București. Așa, dar de ce își dădea cu...
Măi, ca să le hidrateze, să nu se usuce, să... Habar n-am, cremă de lămâie, zeamă de lămâie. Zeama de adică lămâie, lua lămâia, uneori lua lămâia tăiată pe jumate și începeau să frece obsesiv, alteori pur și simplu cu zeamă de lămâie. Mihai, cum face lămâia pe cot? Da, să știi că mă obseda acest ritual. Și te întâmpla și tu cu lămâie pe coate? Nu, dar se întâmpla peste tot, la mare, la munte, în mașină, la plajă. Habar s-auzea n-am. Sunetul ăsta de lângă tine, de undeva din spate? Discret, var, da. Și au umblat cu foarte multe lămâi tot timpul? Avea câteva, 5, 6, 7, 8, permanență. Și îți dai seama că stătea și se uita la televizor sau la birou? Nu se uita la televizor. Cum se auzea Mihai când își băga, când se așeza la birou, doamna? Doamne. Bun, deci citatul de mai devreme cu medicul veterinar îi aparține, nu-i așa, doamnei Paris Hilton. Doamnei Paris Hilton, hai că e bine totuși. E bine, asta și zic. Ea se poartă, să știi, adică e un boho chic care a penetrat granițele, da, cu totul. De asta și-a luat și animalele în loc să le injecteze ca să le adorme și să trebuiască să devină medic veterinar de animale. Deci ieșim și la export. Da. Da, mergem peste tot. De fiecare dată când mă uit la televizor și văd copiii murind de foame în lume, îmi vine să plâng. Vreau și eu să fiu slabă ca ei, dar fără să mor. Oh my God. What? Asta a zis un om asta? Nu pot să cred. Bă, da? Asta nu, e chiar reală. E cât se poate de reală. Da. Cum se îmbracă persoana? Cum arată? Hai să vedem cum arată. Moris Munteanu este aici în cazul în care nu ați deschis mai... Cum se îmbracă persoana? Da. Persoana nu se îmbracă, persoana se adore goală. Oh. Dragostea de sine. Are forme mai plinuțe sau mai... Are forme relativ plinuțe. Stă pe o canapea rococo din catifea roșie. De fapt, nu roșu-roșu, un roșu cardinal. Cunoaștem, da. În mijlocul unei încăperi vaste, goale. E doar canapeaua. E nevoie doar de ea într-o încăpere, nu? Da, cam atât. Și e goală persoana. Da, e goală. Da. Da. Acum nu cred că mai vrei să mai vezi asta, dar e vorba despre Mariah Carey. Mariah! Da, eram convins pe bune, adică cumva că i-ar plăcea să fie goală și uite că ea chiar e goală. Da. Și pe din afară și pe dinăuntru. All I want for Christmas is you. Da. Cum a cântat și Marilyn Manson. hai să încercăm totuși și ceva mai apropiat de artă, de frumos, de ce discutăm noi, Moris Munteanu. Hai să ne concentrăm un pic, spunem o mică rugăciune. Și mai cuța precisă. Fiecare are gusturile lui în muzică, n-are cum să asculte toată lumea, numai Schopenhauer. Să vedem cum se îmbracă autorul. Nu putem să spunem branduri, nu? Spune autorul se îmbracă într-un costum din catifea tip training de la Philip Line, cu foarte multe aplicațiuni de cristale, da, colorate, vindecătoare, care creează așa un fel de hologramă vie, care se mișcă liber, circulă printre noi, nu ia niciodată metrou, nu ia tramvaiul, nu ia autobuzul, nu ia practic lucrurile astea. Ia doar mașini de cum era calitate import Germania. Import Germania, da, folosite de o bătrânică, da. Mergea doar duminica la biserică, da. Doar atunci o scotea din garaj. Dădea bună ziua pe scară. Da, toată lumea se pare și ascultătorii noștri s-au gândit tot la training. Crezi că trainingul cu spatele gol ar fi o opțiune pentru Revelionul 2020? Întotdeauna. Să știi că trainingul cu spatele gol a intrat puternic în modă. Reprezintă o alternativă acum. E o ținută echilibrată, decentă, sofisticată de seară, atât pentru domni cât și pentru doamne. Practic nu mai avem bariere, nu mai există... Și mi se pare nasol și să te gândești că în 2020 un domn nu poate să poarte un training în catifea cu spatele gol. Sau, știi? De ce să... Pentru asta am murit noi la Revoluție. Aceste... prejudecăți inhibă. Aiurea. Te mai întreb o chestie, pentru că avem ascultători care au migrat recent de la gherila și nu știu să se descurce. E ok să porți un maiou pe sub treningul ăsta sau nu? Ce crezi? Dacă ești, habar n-am, un cetățean care joacă în suflet sălbatic, da, e ok, altfel nu. Altfel nu. Sau dacă ai un levier în mână? Nici măcar.
O cheie de 14? Nu. Cred că singura variantă în care am tolerat vreodată maiou e suflet sălbatic. Da? Atât? Da, atât, da. Mm-hmm. Place că totuși, uite, după cum vedeți, cultura înseamnă ceva sistematic. Nu este ceva ce culegi crește de aici, de acolo. Este practic o grădină pe care mm-hmm. așa, o uzi mm-hmm. în fiecare zi. Este vorba despre Costi Ioniță. El... dar ce mai face? Costi Ioniță? Ce face Costi Ioniță? Hituri, nu? Și plombe. Și cântă în... Cântă Turbo Manele acum. A fost e... NBC, Turbo Music, mă. Turbo, băi, și... Turbo, da. Știu, chestia asta e luată dintr-un interviu pe care l-am citit și eu în Playboy, nu era? În Playboy era. Și unde povestea o întâmplare mai deosebită din viața lui, știu cum era tema asta de compunere pe vremuri la școală, o întâmplare mai deosebită din viața voastră, când povestea ce ai făcut la bunici și el, în schimb, a fost la Veneția cu iubita lui și povestea că s-au certat un pic. Cum se întâmplă. Și a trebuit să o împace și nu s-a descurcat deloc cu petalele de trandafir. Nu a găsit în perioada aceea trandafir. Daniel în recepție n-a găsit? Nu. N-a găsit trandafir să-i aștearnă de la ușă până la pat și pe pat în formă de inimă. Și atunci a lucrat toată împăcarea cu frunze de palmier. Aș fi vrut să văd camera aia. Este unul din marile mele regrete cu care voi părăsi această lume. Da, atât. Să încercăm încă ceva. Încă ceva, da. Am foarte multe perechi de pantofi, în special cu vârful rotund, deși mi se pare că revine moda celor ascuțiți. Doamne, e depășită complet, acum se place aia pătrați. Foarte mult combinația între puțină platformă și vârf ușor ascuțit. Puțină platformă și vârf ușor ascuțit. Da, ușor ascuțit? Ușor. Ușor. Mai mult din ciocan. Și eu ar trebui să spun cum se îmbracă distinsa... Are un stil sofisticat, evident. Toată lumea are un stil sofisticat, se îmbracă în plasă. Și este adepta lenjeriei intime nude, cu tendințe retro. Adică mai practic, înalt? Practic, doza de sexualitate nu este dată de un kilot tip tanga. Da. E dată de un kilot înalt, plin, retro, peste care aplicăm o plasă. O rochie din plasă. Ca să oprească insectele. Măi, să oprească ce vrei tu, habar n-am, adică... Oprește tot. Dăunătorii. Cred că mai degrabă cu puterea minții oprește tot. Plasa e doar așa un cote senzual, nu știu... Pentru că sunt și bărbați mai puțin sofisticați care, mă rog... Când văd plasă, da. Doi! Superficial, da. Se duc în bărză unul, da. Superficial. Da. Elena Băsescu. Doamne! Da. Măi, nu, ferească Dumnezeu. Nu. Eu ziceam că doar aia cu Dan Barna a fost, dar... Nu. În acest parlament curge sângele dăgeților și dacilor care au trăit acum 2000 de ani și care au creat o mare civilizație a Europei. Cum se îmbracă această persoană? Păi cum să se îmbrace? Într-un costum la două rânduri de nasturi, blomarin, cu nasturi aurii, cu pantofi slipăși din catifea, pe care scrie Baby. Mă rog, Daniel Gheorghe se numește autorul. Da, da. Superb. Hai totuși să ridicăm nivelul emisiunii. Stil și eleganță, eleganță și rafinament. Eleganță, dar rafinament. Moris Munteanu este alături de noi să ne ajute să ne descurcăm, facem acest exercițiu cu puterea minții. Această egretă, această mierla matinalului de astăzi. Exact, da. Și că au revenit cumva la modă pantofii împletiți bărbătești tip Ministerul de Interne, mai ții minte, care mergeau cu un diplomat? Da, au revenit, chiar au revenit, jur, au revenit. Da? Acum vorbesc serios, au revenit. Da? Da. Asta nu e o veste neapărat. Manufactura italiană... Da, e altceva. Da. Când ți împletește un italian bătrân, exact, și nu la o măicuță bătrână cu brâu de lână. Au revenit și ei. Da? Da. Hai bine. Păi revin toate pe rând. Pleacă una, vine alta, vine ai noștri, pleacă ai noștri. Revin. Sunt ăia cu clopoței pe liră.
Da, gen vine tu, da, sau cu lire din aur. Ah, da. Acum sunt nasturii de la hainele de astora care se cred amirali și merg la Anton Lupan, așa. Cineva a propus ca Universitatea din Constanța, apropo, să nu se mai numească Andrei Șaguna, ci Pierre Vaillant. ca să fie bine. Dragul meu, Moris, da. Filozofia, nu știu dacă... îți este, da, simt că vorbesc pe limba sufletului, da, tău. Este o transcendentală propedeutică pentru sufletul bântuit de moarte al românului. Vreau să-mi spui cum se îmbracă autorul. Aici văd un halat alb. Da. Crucea Cavalerilor de Malta pe spate. La un singur rând de nasturi, fără cordon, cu mâneci lungi, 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 care se leagă la spate. Cornel Dinu, doamnelor și domnilor. Și totuși, să revenim în zona frumosului. Am un tablou din peste 100.000 de cristale Swarovski care mă reprezintă pe mine. Mie îmi place asta cu eu personal, cred că. Eu personal cred că acest cetățean sau cetățeană ar trebui să se poarte. Pentru acest cetățean sau cetățeană, hainele nu reprezintă un ceva. L'éternel féminin, masculin, așa. Voilà. Ar trebui să se poarte pe sine. E suficient. A, adică la fel ca Mariah Carey. Nu chiar la fel, nu, nu. Mult mai. Mult mai. Aia zic, nu știm să spun mult mai ce, dar... Mult mai ceva. Da, da. Mult mai în sine. Da, să se acopere de sine. Adică să poartă haine cu imprimeul, cu fața... Mai, să-și poarte zodia, dacă are peste 30 de ani, să te gândească că ascendentul joacă un rol mai important și poate fi mai sofisticat decât zodia în sine, habar n-am. E un site, Astrodex, pe care poți să faci acolo calcule, intri, te uiți, ora, numele, vă potriviți, nu vă potriviți, iunie, iulie, august, april, may, habar n-am. Să se poarte pe sine, cu tot ce înseamnă asta, zodia, ascendent și... Swarovski, nu? Sau ce? Păi, da. Swarovski? Este vorba despre Oana Zăvoran. Oh, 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 oh. Deci, e mai important de ascendent în cazul de față. Cred că a trecut de 30, atunci ascendentul joacă un rol vital. Deja la ea ascendentul s-a transformat în descendent, dar de mult. De mult. Și orice descendent... Nu, fraier de descendent poate să meargă în jos. Deci știm foarte bine cam cum e treaba. Legea e foarte clară. Expertul poate atrage semnal din perspectiva unor stereotipuri legate de meserii masculinizante. De ce o femeie nu poate fi motostivuitor? De ce un bărbat nu poate fi om de servici? Cum se îmbracă autorul? Autorul se îmbracă într-o pereche de... Autora se îmbracă într-o pereche de jeans cu talie foarte joasă. Oh, poartă un tricou cu mesaj. Un mesaj, nu știu, care să anime cetățenii, care să-i convingă de importanța spuselor sale. O jachetă biker din piele, dar nu din piele sintetică. Din piele sintetică, cu umeri, știi? 80-istă. Din vinilin sălbatic, vrei exact, să spui. Exact, 80-istă și în picioare are ciocate cumpărate de pe OLX. Cu ziare în vârf? De ce nu? Doamnelor și domnilor, grație la Drăghici, cea mai bună prietenă a doamnei Dăncilă. Zisă și grație. Da, grație. În zonele rău famate din roșiorii de vede. Grație. Știi că și ăsta Sartre, știi, când își pronunța numele cărții, îi spunea grație. Și scuipa într-o parte, mă rog, nu vedea bine că era sașiu. Dar stai cu totul altceva. Cu alte cuvinte, Sartre looking good. Da, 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 da. Toamna stai puțin, nu, simt nevoia să fac ceva cu muzica, da. Nu pot să citesc asta așa. Pur și simplu. Da. Vai de mine. E toamna, începe cu toamna, n-ai cum. E vai puțină melancolie. La comparsita. Deja nu se mai simte mirosul de pipi, de câine. E toamnă, plouă, în sensul ăsta.
Toamna este anotimpul pe care îl aștept la fel de mult ca plăcerea pe care mi-o oferă paharul cu apă din timpul nopții. Este anotimpul care mă liniștește, mă excită și mi oferă momente de o plăcere maximă atunci când îmi plimb copiii patrupezi în parc, un parc gol și plin de culori. Na, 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 na. Asta nu e adevărat. Ba da. Asta e făcut-o pentru mine. Nu, nu, nu. Pentru tine e totul, dar zic așa. E dincolo de bine și de rău. Cum se îmbracă persoana? E reală, e cât se poate de aici reală. Aici văd o rochie de seară din catifea neagră. Hai de, lungă, cu spatele gol. Eram prieten până acum. Decupată excesiv, da? Smulsă excesiv. Totul pe un fond de ruj roșu, mat. Nu lucios, mat. Aș vrea să spun că miroase violent a opium, de un parfum care îmi place prea mult și n-aș putea să spun asta, pentru că ador parfumul ăsta. Miroase ceva de lăcrămioare. Pentru că combinația între lăcrămioare și catifea neagră mi se pare super seducătoare, mai cu seamă într-un parc gol. Pentru un bărbat care își plimbă câini. Era bărbat? Da. Radu Vulcan, doamnelor și domnilor. Nu, asta e o glumă, Răzvan. Nu. Nu e o glumă. Asta e o glumă. Nu este o glumă, e Radu. Nu, nu, el a spus asta, da. Da, e scrisă, da. Nu, când? Da, nu, e mai de mult. Când, în copilărie sau? Nu. Hai să încheiem un bote. Eu tot cred că eu Nu. Nu, dar e foarte bine. Pentru că ascendentul poate că vine din altă parte. Da. Și sensibilitatea rămâne sensibilitate. Ascendentul excită mai mult decât zodia. Aia zic, tu e mama măsii că. Să încheiem cu ceva frumos, ceva etern. Pe la voi, prin Chișinău, trece Volga, nu? Cum? Nu mai trece? Cum se îmbracă? În Maria Antoinette, pur și simplu. Da? Mm-hmm. Doar că partea de bust o văd cumva din latex transparent. Mm. Sau... Moris, îți mulțumim. Tu ești adevăratul Moris. Crezut că a venit pe unul. Că ai om, te-l trimis la emisiune. Da. Moris Munteanu, doamnelor și domnilor, a descris-o perfect pe Loredana, groza prietena emisiunii. Loredana, nu mai ea putea să spună asta. Bună seara, iubită. Da. Și acum, pentru că am trăit în așa frumosul la cote înalte, Moris, dacă ai telefonul lângă tine, te rog frumos, trebuie să facem asta. N-avem cum. Cumplitul test Enceanu. Temutul test Enceanu de la Morning Glory. Deschide, te rog frumos, Facebook-ul la pagina Constantin Enceanu oficial. Our man from Filiaș. Stai mai, ce e asta? Constantin Enceanu este un cântăreț din care acoperă toată partea de sud a țării. Dar are sudul? Altele, eu, da, și Măruță. Sudul și Măruță. și are un cântec care nouă ne place foarte mult. Mă pusei în pat lungit, se numește. Să vă spui ce am pățit. Foaie verde, mărgărită. Să vedem câți prieteni are în comun Moris Munteanu cu domnul Constantin Enceanu, doamnelor și domnilor. În plină desfășurare, temutul, cumplitul test Enceanu de la Morning Glory. 33. Bă, e foarte bine, e foarte bine. Te așteptai la asta, Moris? See all friends. Și acum, am friend, bloc. Nu, dar uite, e o doamnă aici care nu știu, chiar nu știu cine e, Titina Nica Țene. Ea e. Artistul român. Eu cred că ea e. Păi, dar ce să zic, nu știu... Nu, e foarte bine, Moris. Și Răzvan Exarhu. Da, eu am fost cel care a descoperit utilitatea acestui text. Test. Nu te joci cu vorbele și cu valorile. E un număr de contact aici. Da, dacă ai vreodată o nuntă, o cununie, o ceva, o emisiune la Măruță, chiar 0744, și dumneavoastră apăreți la televizor. Da. Poate aveți nevoie de un pic de etos românesc. Niciodată nu știi. Asta zic. Niciodată nu știi. Și domnul are, adică fata dumnealui, am și vorbit, l-am sunat de ziua lui, minunat, are și cazan de țuică,
și s-a certat cu, pe o mașină de făcut bolțari, nu știu dacă ești la curent, cu bolțarii, cu, cu Petrică Mâțu Stoian, este celălalt, este competitorul său pe zona de sud și măruță, pe muzică populară. Chiar avea niște piese, adică una dintre piese era Mă dusei pe la Petrică, în care e vorba despre cum se duce el pe la Petrică, pentru că el nu are cazan, adică domnul Constantin Enceanu nu avea cazanul lui pe vremea aceea și mergea la Petrică pentru că el avea cazan. Și fata? Fata domnului Enceanu crește. Are un bar în Filiaș care se numește Zanzibar. În Filiaș? De asta am zis Our Man from Filiaș. E practic piciorul nostru de pod în Filiaș. Știm că oricând ajungem acolo e ceva de făcut. Ești o apă minerală, ești o comoară naturală. N-am cuvinte, Moris, dar am un meci al declarațiilor pentru tine. Simt că o să-ți placă ce se aude aici. Match. Morning Glory prezintă meciul declarațiilor. Avem două declarații între care trebuie ascultătorii și cititorii noștri de pe Facebook să aleagă. Astăzi se luptă Alexandra Ivan și Simona Trașcă. Si vous connaissez? Da. Navi a fost colega noastră, bravo. Ah, ok. Cine? Sexul... Navi, Alexandra Ivan. Ah. Așa, da. În fine, nu, Horia e mai, mai pus la punct cu tot ce înseamnă latex și... așa. Sexul sadomasochist e ca notul într-un bazin olimpic. Sexul normal e ca o piscină fancy la Corbeanca, a spus Alexandra Ivan. Iar Simona Trașcă, și tu trebuie să alegi care declarație ți se pare mai valoroasă pentru eternitate. Nu pot să zic că l-am iubit pentru că încă îl iubesc. Nu vorbesc la trecut pentru că n-a trecut, dar o să treacă. Evident, Simona Trașcă. Evident, Simona Trașcă. Evident. Piscină la... E blondă, Corban. Simona? Horia? Da. Sau brunetă? Da. Cred că mi-e cunoscută, nu? E cunoscută, sigur, da. Cum să traș, cam sună cunoscut. Are o greutate. Pamela de România sau nu știu. Tip consulat de Monaco, Pamela de România, Ingrid de Fili. Știu, măi, da. Da. Păi, se e poate. Simpatică. Totuși valorile. Da, e Pamela de România. Da, ești ce nu mi-am dorit să fiu Pamela de România, da. Hai să rac. Da. Păi oricum, cât ne uităm noi la poze, ascultați voi niște publicitate și revenim imediat cu Moris Munteanu, doamnelor și domnule. Mai avem câte ceva de discutat, că vă dați seama, nu s-au terminat subiectele fine din țara asta. With a little sugar. Wake up and rock, Mancațiaș. Morning Glory, Morning Glory. Ce comiși sunt voiajorii. Bonjurică, bonjurică, am revenit cu Moris Munteanu, am încercat să facem exerciții din astea de puterea minții, care dezvoltă puterea minții, i-am dat lui Moris câteva citate și a trebuit să ne explice cum le vede îmbrăcate pe autoare sau cum îi vede îmbrăcați pe autorii, dar uite, de exemplu, mă îmbrac sexy, dar nu într-un mod evident, ci într-un mod virginal. Cum s-ar îmbrăca persoana? E femeie, bărbat? E femeie, s-ar îmbrăca într-un fel de rochie corset furou, transparentă, da? Dar nu prea transparentă, neagră, dar nu foarte neagră. Practic tipul de rochie pe care o porți o singură dată în viață, singura dată în viață când faci și sex, în noaptea nunții. Ok, da. Victoria Beckham. Probabil că ești destul de, da, pe fază. Foarte rochie furou negre, așa că da, nu suntem departe de... Mai era una care îmi plăcea foarte tare și că dacă aș fi atât de grasă, dacă aș fi la fel de grasă ca Marilyn Monroe, m-aș sinucide. Cum am putut să spun asta? O femeie, îți dai seama, o răutate, o viperă. Da. Liz Hurley a spus asta. A și sus că Truman Capote a spus asta. Da, e, nu, e bine, nu. Dar pentru că am ajuns aici în zona asta în care se fac complimente murdare, poți să ne ajuți și pe noi cu un compliment? Să ne înveți cum se construiește chestia asta. Pe genul, ce frumos îți stă rochița asta. Ori de câte ori te văd, ies în oraș, te văd cu ea. Genul ăsta de mizerii pe care și le spun oamenii din lumea asta. Sau ce pantalon frumos și ai, ți-ar stă mai bine fără. Asta e de agasament? Sau... Și că da. Da? Da. Mai există fraze tip, acum că în autobuze știm cam ce se mai folosește, dar în lumea asta, chic,
cum se agață acum? Deci, cum faci când ești o persoană specială? Păi nu știu, că eu sunt foarte lame la chestia asta. Bun, dar auzi și tu că vine lumea la tine, ca la patriarh, să spună ce s-a întâmplat. Dragă, lumea nici nu mai agață la ora actuală. Serios? Nu. Lumea îți scrie pe Facebook ceva. Bună, ce faci? Sal căfă. Sau căfă direct, da. Răspund și eu bânătu. Și acolo ne oprim. Unul pleacă la Crapeț, unul pleacă la Mamaia și altcineva rămâne pe drum în gara la Mangalia. Da. În speranța că, nu știu, va întâlni marea dragoste. Dar răutăți din astea... În zona vechea orașului. A, bine, normal, da. Care e foarte retro. Da. În sensul ăsta, veche în sensul de retro, da. De exemplu, ce ten frumos ai, mai ales pentru vârsta ta. Ți se pare că poate fi tradus într-o limbă, adică... Asta sună foarte tare, se apropie cumva de chestia aia cu a, ce drăguț să fie într-un ceas bun, în câte luni ești. Da. Eu am făcut-o. Practic ea se ușor îngrășase. Da. E o chestie care se întâmplă des, adică nu văd care e problema până la urmă. Eu am făcut asta doar că femeia născuse de câteva luni. Domnule, asta e. N-ai ce. Până la urmă... Parcă nu e dat în cap cu carafa de cristal. Nu e. Ce? Fumatul ucide, dacă mori, atunci ai pierdut o parte importantă din viață. Nici asta nu e adevărat. Ba da. Ba da. E Brooke Shields. Da. Ce ochi frumoși, ai fi zis. Brooke Shields. Fata cu ochii... E Laguna, nu? Da, da. N-aș fi zis. Nu. Unde le găsiți? Asta e că... N-ai zice în general când te uiți la lume. Hai să vedem, Mori, să mai facem un exercițiu de imaginație. În ce ar trebui să se îmbrace sau dacă cineva ar vrea să deghizeze în dirigintă de poștă din provincie? Ce ar trebui să facă mai întâi ca să-și câștige credibilitatea? Păi cum ce? Să aibă o căutătură serioasă. Părul? Va turmentată căutătura, dar serioasă, știi? Adică se uită cumva cu bănuială. Păi, poate a citit prea mult Arsenie Boca și să se uite cu bănuială și expresia să fie și ea ușor vexată. Da. Deranjată de ceva. De, știi? Ceva fiind cu majusculă, da? Da. Pentru că este acel, evident, ceva, acel ceva care ne deranjează pe toți. Eu cred că e suficient atât. Vrei să te și îmbrace? Da. Hai să o îmbrăcăm totuși, că nu suport o asemenea vedere. Te rog. Păi nu îl îmbrăcăm, o îmbrăcăm. Părul lila sau roz? Nu, măi, negru corb. Negru corb. Cu vârfuri, da, cu vârfuri blonde. Da. Frumos. Da. Permanent? În ce zona capului ar trebui să fie părul? Concentrat, vreau să spun părul. Nu, părul nu e concentrat. E celebra freză gulie. O cunoști? Cred că da, s-ar putea să o confund cu freza de tip freza pichinez gulie, german. Freza gulie se poartă de fapt nu pe negru, se poartă, și e o chestie foarte mișto să știi, pe roșu, pe roșu la venețian. E ca mobila aia lucioasă de bucătărie. Cresc permanent sufragerie. În vârful capului, da? Dar în părți și la spate tuns foarte scurt. Hai că o știi sigur. E pe chinez, eu numesc pe chinez german. Eu numesc gulie. Da. Okay. Și cum spunea o bună prietenă, se poartă cu cercei din aur, cu tortiță. Cu minus 8 carate, de minus 8 carate. Bombați. Da, bombați. Grei, dar goi. Păi dau lungimea frumoasă urechilor, exact. Care când sunt exact. Prea depărtate de corp, mi-așa trebuie. Și asta e o coafiură freză, nu știu, spune-i cum vrei, care se și întreține ușor. Nu creează probleme. Păi ce? E ambiguă, versatilă. Adică e extrem de feminină în partea de sus și masculină în părți și la spate. Da, e mare lucru să poți să fii confundat cu răducioiul din cel puțin 3 poziții. Mai cu seamă că nu vorbești italiană. Da. Acum puțin coborâm, da? Coborâm. Avem deci la Constanța. Dres cu dungă? Ca diriginte de poștă din Filiaș? Nu, n-avem dres cu dungă, n-avem dres, avem doar dungă făcută cu pixul, ca în vremea nemților. Când au cotropit, au intrat nemții în Paris în 40, cred că în 40, nu? Nu? Au rămas, nu mai erau bani de ciorapi. Francezii nu-și aduc aminte nici acum de nimic, nu? Da. Nici de 68 nu-și aduc aminte. Îl neagă și pe ăla. Și cu coanele își trasau dunga aia cu creionul dermatograf. Da, cred că și pe la noi se făcea la fel. Doamna dirigintă o face cu pixul.
Dunga. Ah, din pic s-o trasează. Și Dunga e un pic, știi, un pic tremurată. Nu trebuie să fie perfectă Dunga. La ochi? Cum stăm? Cum se la ochi stăm bine, unul e bătut. Cineva cu negru, din nu mai, nu e, e cu negru, e un smoky. Da. Doar unul. Doar unul. Pentru că celălalt râde, nu-i așa? Celălalt râde, Apolodor, ascunde adevăruri. Deux pièces? Trois pièces. Are și vestă. Da, pentru că în ultima vreme, dragă, mă îngrași din orice și din aer. Trois pièces, trois pièces. Rețin ceaiul de pufuliță, ceva extraordinar. Oh, Doamne. Coborâm. Da, ar trebui să coborâm și să fugim din clădire, după părerea mea. Cât încă nu ne așteaptă domnii din Filiaș. Decolteu sau o garoafă în loc de cămașă? Un decolteu discret, o crizantemă, o anvergură curbată de vreo maxim, aș spune, 11 cm. Maxim. Maxim. Da. Look into my eyes. Pe asta încerc, îmi fug ochii în decolteu. Decolteu, doamne diriginte. Mini, midi, maxi, rochița? Pustița, scuze. E un mini midi. Ah. Acum, conform capriciilor modei la momentul ăsta, nu mai știu dacă e midi sau midi. Adică sunt voci care spun că e mini, sunt voci care spun că e midi. Mie îmi place să spun că e un mini midi. Adică se oprește cumva la vreo 7 cm deasupra genunchiului. Da. Ok, mi se pare decent. Da. Culoare, ce rapid, ce culoare? Dresurile. Ce culoare? Adică Dunga. Ceva, ce e în jurul dungii? Roșu. Roșu? Roșu. Ciorap roșii? Da. Ah, da. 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 Și pantofii în cazul un ăsta? Un fel de Nonela Rai, așa, un fel de Ambra. Da, păi diriginte, adică trebuie să impună. Diriginte vine de la divertismentul italian, care... Da. Da. Deci, da. Pantofii? Trotări. Trebuie să fie comodă. Are un pas... Apăsat, dar lejer, adică circulă... Se aud dresurile frecându-se unul de celălalt? Mai niciodată, Răzvan! Nu se aud! Nu. Le mai aduce aminte portretul colegei de bancă, Mircea Sentimbreanu. Uite, nu am mai frecventat de mult, dar trec pe lângă o clădire unde cred că a locuit el. Cred că e pe Hristo Botev, dacă nu? Așa. Ce chestii sunt considerate cool de către majoritatea cetățenilor, dar pe tine te scot din minți? Te scoate din minți, pardon. Aoleu, păi sunt multe. Da. Păi știu, prea multe. Asta și zic. Dar zic câteva așa. Aoleu. Maletă? Nu, maletele-s mișto. Dacă le poartă Jeremy Irons, nu știu, stai, maleta. Da, sau ne referim la da, chestii, nu știu, sau ceva, produse orice, nu știu, care da, să... Chestii pe care le fac oamenii, obiceiuri sociale din ziua de azi. Că tu ești oricum un retro. Fac kickter când aud asta cu boss. Boss? Oh. Da. Efectiv, nu știu, aș face chestii rele. Da, nu știu. Înțeleg. Da. Boss. Boss. Mm-hmm. Salata băf cu mazăre sau fără mazăre? Mie îmi place salata băf cu vită. În primul rând. Cu pui, scuză-mă. Cu pui. Cu pui. E o rețetă clasică românească. Salata băf cu pui. Asta era înainte de parizer. Da. După aceea s-a ajuns acolo. Da, uite, mă enervează troscalețe ăștia pe care îi poartă toată lumea fără discernământ. Care? Încălțările sport. Da. Purtate fără discernământ. Da, știu. Mă enervează adică cetățenii care ascultă, nu știu, habar n-am. Uite, Mariah Carey. Da. Fashionistele pasionate, Celine Dion, zona aia clasică, safe, călduță, zemoasă, pop, dar poartă tricouri cu Metallica sau cu mesaje punk.
Talking Heads. Asta mă scoate în minți. Poate fetele Talking Heads? Că au început să poarte. Băi, nenică. Dar n-au auzit de... Adică, nu prea cred. Nu am cum să asculte așa ceva. Unele, da, altele nu, dar majoritatea nu. Adică acum le găsești și la Zara. Nu? E la îndemâna oricui. Da, ar trebui să numească Zara, de fapt. Da. Chestia așa, ce mai... mai găsim ceva pe hatereală, așa? Chestii neplăcute? Am știut că e o chestie de hatereală. E pur și simplu, mamă, e așa multă că după aia o să plec și o să mai aduc aminte. Ce ți se pare relevant acum în România? Intri în România, care e primul lucru oribil pe care îl vede un ochi exersat cu, mă rog, să spunem, sinceritatea estetică? Și primul lucru. Da, cel mai neplăcut pe care îl vezi acum, 2020, va fi anul în materie de oribil, vreau să zic. A? Ce ți se pare că e mai rău și mai rău acum? Păi totul e rău. Trebuie să aleg dintre un... Da, nu știu ceva, da. Între Crocs? Nu, nu mai sunt. Cuvântul... Rămâne în zona justiției. Cumva? Cumva îți place? Cumva, cumva. Cumva sunt sigur că... Gen. Da, dar gen cred că moare. Gen. Nu moare, să știi. Nu. S-a dus doar la puști. Nu. Eu gen, cred gen că tu gen n-ai ce vota. Păi da, e ca la englezi, că... cu like. E cam la fel. Așa e, vorbesc un pic mai, e un pic mai, mai pointul ăsta, e mai agresiv așa, cred. Da, gen. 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 Cred. Da, deci cumva gen ar fi... Uh-huh. Într-o perioadă m-a enervat frățică. Da, nu, eu nu te-aș striga așa. Da, nu, oaie. Da. Deci plus aia pe care o strigă toți copiii la groapa de nisip acum. Da, expresia cu care se merge cu oaie, oaie. Și da. Dar cel mai frumos lucru pe care îl vezi tu că ar putea să-l facă oamenii în anul ăsta 2020, așa, pentru ei, pentru sufletul lor, pentru estetică, pentru... Un sfat din ăsta, că da, pe hatereală suntem smecheri. Să voteze responsabil, să voteze responsabil dacă au cu cine. Așa. Și părinții și fetele care au, cum să spun, putere de decizie, să nu uite că există o campanie împotriva... E un vaccin anti-HPV care va fi lansat acum. E vaccinare gratuită, apropo de chestia asta. Că e un lucru important, nu? Chiar e real. A început o campanie. Așa, mai zic ceva acum de încheiere. Aș vrea să spun că îi mulțumesc lui Răzvan Exarhu pentru că mi-a dat posibilitatea de a mă urca la etajul 10. Da. De unde voi și cobor ca printre muritori, da. Ca să mă prind discret o țigară. Da. Eu nu port catifea neagră. Da. Nu am spatele gol, nu port croc și frățică. Na. Mă port pe mine. Boss, eu te respect, să știi. Oaie strești. Da, aia zic. Ne facem casă în Balotești și nu știu dacă ești la curând, la curent există... Și o luăm ca Janet către cornul prin Pitești. Exact, exact. Există o poezie care nouă ne place foarte mult aici și este foarte frumoasă și spune așa: fraților din Cilibia și din toată România, din Galați și din Sascut, vă salut! Mulțumim, Moris Munteanu, ai fost minunat, așa cum, da, e pleonat să spunem asta. Mai te așteptăm, liniuță ai. Mai vin gen. Și mai vii tu gen, cumva sigur îl mai invităm pe Moris. V-am pupat dulce pe ceacră, ne auzim mâine la o nouă întâlnire cu muzica voastră preferată, dragi prieteni ai rock-ului. Wake up and rock. You are listening now to Morning Glory.